Cancelarul german se află în prima vizită de stat în Rusia din 2015 încoace. Ea a fost primită la Sochi de Vladimir Putin. Cei doi lideri au discutat despre crizele internaționale din Siria, Ucraina, dar și despre abuzurile autorităților asupra persoanelor homosexuale din Cecenia. Lucru adus în discuție de Angela Merkel. Două runde de discuții au fost programate pentru vizita Angelei Merkel în Rusia. Marile teme sunt summitul G20 din iulie organizat de Germania, la care participă și Rusia, dar și subiecte care au dezbinat Occidentul de Moscova, criza ucraineană, implicarea Rusiei în Siria alături de președintele Bashar al-Assad, printre altele. Vom discuta despre diverse subiecte, inclusiv despre președinția Germaniei la G20, unde Rusia este un partener important. Vom aborda și relațiile internaționale, situația din Ucraina, Siria, Libia, dar și relații bilaterale. Aștept discuțiile noastre cu bucurie. Președintele Federației Ruse a subliniat că țara sa nu intervine niciodată în afacerile interne ale altor țări și a adăugat că i-ar plăcea ca nici alte state să nu se implice în viața politică a Rusiei. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați putut veni aici ca să vorbim despre pregătirea summitului G20 de la Hamburg. Bineînțeles, nu putem rata ocazia de a discuta despre relațiile bilaterale, despre subiectele problematice precum Ucraina și Siria, poate și despre alte regiuni. Cancelarul Germaniei a notat că sancțiunile impuse Rusiei în ultimii ani ar putea fi ridicate doar dacă Kremlinul va implementa acordul de la Minsk pentru normalizarea situației din Ucraina. Angela Merkel i-a cerut lui Putin și să apere drepturile homosexualilor din Cecenia, după ce au apărut informații că aceștia ar fi bătuți, închiși sau chiar uciși de autoritățile locale.